Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Iar cei care doriți ședințe individuale cu mine, aveți link în primul comentariu. Mă găsiți și pe aplicație, dar și pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com. Bun, avem aici așa, 4 de cupe, regina de monede, regele de cupe, o oarecare plictiseală, oboseală. Văd aici un personaj mai sensibil, răbdător, blând, dar în același timp văd și o femeie foarte stabilă material, văd o femeie încrezătoare în forțele proprii. Ce mai văd aici o oarecare problemă, fie legată de sănătatea cuiva, fie are legătură cu două persoane care se stresează prea mult, două persoane care gândesc prea mult, două persoane care au obosit, pur și simplu. Văd eu că regele ăsta de cupe se află într-o situație puțin complicată din punct de vedere personal, da? Iar regina de monede pare să fie cea care rezolvă problema, pare să fie cea care dă banul, pare să fie cea care ajută, cea care ghidează. Mai văd aici o posibilă legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Iar aici avem zodii de apă, nu știu dacă am menționat, Rac, Scorpion, Pești. Bun, hai să vedem în plan personal. Uite, avem un rege de bâte, da? O legătură cu un personaj foarte energic, creativ, o persoană bucuroasă, o persoană glumeață, cineva care e dispus să facă de toate. E cineva care știe foarte bine să negocieze, persoana aceasta te vinde și te cumpără, e vorba de cineva care știe foarte bine ce vrea, poate să fie și un bărbat mai pasional din fire, e un personaj căruia îi place așa să trăiască viața din plin. Apoi avem aici cavalerul de spade, cineva care, știu eu, e mai dur, este o persoană care e mai ascuțită la limbă, sau cavalerul de spade poate să însemne și o persoană care e mai dură din fire. Tot cavalerul de spade înseamnă și un personaj care e mai acid, da? Poate să fie vorba despre o persoană care cum să zic eu, e mai impulsivă din fire. Poate să fie o ceartă, poate să fie o răbufnire a cuiva. Hai să vedem regele de bâte. Avem așa, cavalerul de cupe. Deci aici văd eu o propunere de dragoste. Cineva care îți propune dragoste sau poate să fie și o perioadă în care îți cauți dragostea. Mai văd pe cineva, uite, care consideră că trece printr-o nedreptate, da? Și cineva care luptă cu toate forțele. Fie pentru dragostea ta, fie în general e vorba de o persoană care își urmărește interesul și cumva persoana aceasta vrea doar romantism, vrea să se simtă bine, vrea să trăiască clipa, mai vrea o carte. Cinci de bâte, uite, e un personaj agitat, gelos aici. Cineva care își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. Marele preot, 6 de monede, asul de monede, puterea. Parcă e cineva care vrea să-ți demonstreze un anumit lucru. Bun, hai să vedem acum ce e cu acest cavaler de spade, că totuși e cineva foarte dur aici pe care eu îl văd. Justiția și 5 de spade, o legătură cu zodia balanță. Aici ce văd eu pentru voi e că în curând veți primi o veste destul de ciudată, fie legată de o nedreptate, fie legată de niște acte. Poate e vorba de o persoană care se simte neîndreptățită sau se consideră neîndreptățită, dar poate să fie aici și un fel de ceartă pentru unii. Da, uite, avem 4 de spade. Mai vreau o carte. Avem diavolul, o legătură cu un Capricorn. Deci, în curând aici văd o persoană care, nu știu, fie manipulează, fie este vorba despre o persoană care
profită, da, încearcă să profite de cineva, de ceva anume. Poate să fie și o tentație mare pe care cineva o are posibil față de tine. Avem împărăteasa și temperanța, da? Deci poate să fie ceva legat de o femeie. Mai vreau o carte. Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Deci poate e ceva legat de o femeie sau poate e ceva legat de confortul tău. Da? Pentru unii ca și cum se face dreptate într-o situație complicată. Poate avea legătură, văd eu, cu acest rege de spade, care, uite, devine mult mai stabil, mult mai sigur pe el. Mai vreau o carte. Avem așa, jucătorii, copilul și pensionarul, da? Parcă e cineva care riscă aici foarte mult. Da? Poate să fie și un nou început pe care cineva și-l dorește. Dar și o problemă poate chiar legată de partea de acte. Apoi avem împăratul în plan profesional, o perioadă în care ai un program foarte bine stabilit, foarte bine pus la punct. E vorba de o perioadă în care știi foarte bine ce-ți dorești. Poate să fie o perioadă în care tu ești în poziția de a lua decizii pentru ceilalți, dar în alte cazuri simte aici energia cuiva. E vorba despre o persoană foarte puternică, o persoană care are mintea foarte bine împărțită, e foarte calculată persoana asta și care ar putea avea un rol important. Apoi următorul mesaj, cavalerul de cupe. Interesant, deci dragostea plutește în aer pentru tine. A apărut cavalerul de cupe și în plan personal, deci poate pentru unii e despre a întrepătrunde viața privată cu cea profesională. Cavalerul ăsta de cupe înseamnă și o veste de dragoste pe care o primești, dar cavalerul de cupe poate să reprezinte și o bucurie mare, un nou început, poate să reprezinte și o ofertă care ți se face din punct de vedere profesional. Pentru unii poate să însemne și că acest împărat, da? Poate știu eu, vrea să aveți și niște discuții de la inimă la inimă. Poate să fie și un drum pe care îl faci către un loc drag sufletului tău. Hai să vedem împăratul ce zice. Împăratul, avem asul de monede, 6 de monede, o veste pozitivă legată de niște cumpărături, poate legată de bani. Pentru unii poate ceva legat de un contract, de o negociere, posibil și asta. Avem roata destinului, 4 de monede, deci e un noroc aici pe care tu îl ai. Fie are legătură cu spațiul în care lucrezi, fie pentru unii are legătură cu ideea de stabilitate, de bani. Hai să vedem cavalerul de cupe ce spune. 10 de monede, deci o veste pozitivă legată de casă, legată de un grup de oameni din care faci parte. Poate să fie și o veste pozitivă legată de ideea de familie. Poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Prea multe. 3 de cupe, deci uite, în plan profesional sau financiar, aici eu văd o bucurie. E ca și cum primești o veste bună și petreci împreună cu cineva. Uite, se dă la spate o indecizie, se dă la spate ceva ce nu era benefic. Mai vreau o carte. Da, are legătură cu o situație care nu era sigură, da? Cineva care nu era sigur, uite, avem căsătoria și retragere, deci poate e vorba despre, știu eu, faptul că cineva nu e sigur, da, pe un contract, pe o colaborare, pe o înțelegere, poate să fie și faptul că cineva se retrage dintr-o relație importantă, poate să fie și asta. Mai vreau o carte.
Și avem iubire, împăcare. Da. Deci surpriza aici are legătură cu o împăcare oficială sau are legătură cu o veste foarte bună. Dar pentru unii simt eu că și dragostea aici plutește în aer dintr-un anumit punct de vedere. Surpriza, 2 de monede. Surpriza are legătură cu cineva care încearcă să te impresioneze. Parcă e cineva care face glume sau o persoană care încearcă să destindă o atmosferă. Poate să însemne și o persoană indecisă, dar poate să însemne și cineva care cumva e prins aici între două lucruri, între două orașe, două proiecte, două locuri de muncă. Iar apoi avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Surpriza are legătură cu cineva care fie joacă la două capete și rămâne singur sau singură, fie surpriza poate avea legătură și cu o persoană care în sfârșit vede un adevăr, dar sau poate să fie și un moment de eliberare. Ia să vedem noi despre ce e vorba cu 2 de monede. Despre ce e vorba, 2 de monede? Cineva evită, amână. 8 de monede, da? Deci surpriza are legătură cu sfera de muncă sau are legătură cu un proiect. Uite, e ceva ce ajunge la bun sfârșit. Pentru unii pot fi realizări care apar. Realizări din 2 direcții. 3 de monede, da? Și avem aici o primă bucurie, o primă victorie. Uite, asul de spade, 10 de cupe, deci e un vis aici care devine realitate. Nu știu, cineva ia ceva dintr-o parte, duce în cealaltă parte și reușește cumva să rezolve. Ermitul, hai să vedem. Temperanța, o conexiune cu un săgetător. Aici temperanța are legătură și cu vindecarea, cred eu, dar și cu un moment în care în sfârșit ai liniște și pace. Mai vreau o carte. Avem arcana majoră, moartea, și cavalerul de spade. Hopa! O legătură cu un scorpion, dar ce văd eu aici, uite, e o persoană foarte hotărâtă, da? E ca și cum se închide ceva, se finalizează ceva și acest aspect ție ți-aduce liniștea, doar că poate avea legătură cu viața privată, din ce văd aici, da? Cineva care pățește ceva brusc, cineva care îți dă o veste bruscă. Avem Marea Preoteasă, Valetul de cupe, Asul de cupe. Poate să fie și cineva care îți propune să dați la pace. Mai vreau totuși un mesaj. Care e surpriza? Și e ceva ce se finalizează. Ei, surpriza, uite, 4 de monede. 4 de monede înseamnă multă siguranță, stabilitate, poate să însemne casă, poate să însemne o cameră, poate să însemne ceva pătrat ce cumperi. Sau, și uite, avem și judecată, da? Deci e o hotărâre aici foarte mare care se ia. E o hotărâre care e posibil să aibă influență asupra unui grup mai mare de oameni. Îi vreau un mesaj. Valetul de monede, 10 de spade. Poate să fie aici, uite, un sfârșit dureros, fie legat de studii, fie legat de o persoană mai tânără, fie legat de un proiect nou. Dar e ceva ce se închide. Da? Uite, e cineva care are niște probleme aici, repet. Și avem lumea, deci, uite, ceva se finalizează, ceva se închide. Un ciclu se închide. Dar e cu succes. Asta pot să văd foarte clar. Mai vreau un mesaj din acest. Wow! Are legătură surpriza cu așteptare. Avem aici.
așteptare avem revelație și bârfe. Da? Poate are legătură cu așteptare în care ești pus sau pusă, sau persoana asta e pe principiu să aștepte, dar ce văd eu e că e posibil să afli niște informații în trecere, niște bârfe, să asiști la niște discuții care să liniștească povestea. Mai vreau o carte. Și avem o femeie brunetă și un impediment, un blocaj. Poate dacă tu ești femeie, poate cineva care te bloca. Mai vreau o carte. Surpriza, da, are legătură, uite, avem aici o femeie colerică, plăcere, divertisment și furie. Deci poate cineva care pățește ceva, nu știu, la o petrecere, la o zi mare, o zi sfântă. Poate o persoană care reacționează așa într-un mod dur. Și avem călătorie, bani mulți, speranță. Hai să vedem ce zice oracolul. Oracolul te sfătuiește așa în toată povestea asta. În primul rând să arăți lumii cine ești tu cu adevărat, să dai dovadă de autenticitate și aici avem o lună plină în Vărsător. Și aici mai avem o lună nouă în Capricorn, deci poate să fie un capitol nou care începe în viața ta. Sau un adevăr pe care îl vezi în legătură cu o persoană care e undeva suspusă în viața ta. Și avem așa, e timpul să acționezi. Meditează. Poate e și cineva care se gândește să acționeze. Mai vreau niște mesaje în legătură cu această surpriză. Surpriza, avem așa, o veste rea și o femeie matură. Da? Dar ce văd eu e că e cu bucurie mare totuși. Hai să vedem despre ce e vestea. Despre o adunare de oameni, despre o ședință, despre ceva ce s-a decis undeva. Are legătură cu o persoană cu care tu te-ai întâlnit recent sau are legătură cu o persoană cu care tu te înțelegi bine. Și aici avem un sfârșit, da? Cineva care te dorește să-ți face un cadou, o surpriză și ceva se închide. Mai vreau o carte. Și avem așa, pagubă, pierdere și noroc mare. Deci cineva care are parte de o pagubă, de o pierdere, dar e cu noroc. Poate să fie și un risc foarte mare pe care cineva și-l asumă. Mai vreau o carte. Mai avem și gelozie și lacrimi. Deci surpriza, uite, poate avea legătură cu o persoană care e tare supărată aici. Și geloasă, și înlăcrimată. E vorba de o femeie în cele mai multe cazuri. Da? Și o persoană vicleană. O să iau un mesaj din tarotul Lenormand. Da, deci avem sicriul și florile. Deci e vorba de un sfârșit. E un adevăr, e o clarificare, e un sfârșit eliberator care apare, doar că e ceva brusc, da? Care se petrece. Are legătură, uite, cu o persoană falsă. E o femeie, nu știu, care se concentrează mult pe bani sau e o femeie care a vrut să facă ceva cu banii sau a vrut să fure pe cineva. Ceva s-a întâmplat. Mai vreau o carte.
Bun, și avem șarpele și cheia. Poate să fie o rivală sau o persoană șireată, e o persoană care știe să-și urmărească ținta, e o persoană care tentează, care e concentrată pe bani, concentrat. Și aici cheia, care reprezintă clar un secret care este aflat, reprezintă o revelație importantă. Și avem copacul și copilul, da? Deci poate e ceva legat de o persoană mai tânără, un copil, un nou început. Na, dragilor, e ceva totuși cu noroc, da, pentru voi. Și cu o schimbare destul de radicală. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.